văzut cumva pe zdreanță cel cu ochii de faianță? E un câine zdrențuros de flocos, dar e frumos. Parcă-i strâns din pedice ca să-l tot împiedice. Ferfenițele-i atârnă și pe ochi, pe nara cârnă și se încurcă și descurcă, parcă-i scos din călți pe furcă. Are însă o ureche de pungaș fără pereche. Dă târcoale la coteț, ciufulit și-așa lăieț, așteptând un ceas și două, o găină să se ouă, care-i cântă cotcodace proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, multe a învățat și știe. Și pe brânci, târâși, crăpiși, se strecoară pe furiși. Pune laba, ia cu botul și înghite oul cu totul. Unde-i oul? A întrebat gospodina. L-am mâncat. E, stai nițel că te dezvăți fără mătură și băț. Te învață mama minte. Și i-a dat un ou fierbinte. Dar de cum l-am bucat, zdreanță l-a și lepădat și-a înjurat cu un lătrat. Când se uită la găină cu culcușul lui vecină, zice zdreanță în gândul lui, s-a făcut a dracului.